Fiind angajat la Pentagon, foarte multă lume mă întreabă mereu același lucru. Ciobo, cum pot și eu să lucrez la Pentagon? Angajează șoferi. Am vreo șansă dacă sunt român. Trebuie să vorbesc norvegiană perfect. Cum e cu munca pe acolo? Ei bine, acum a venit momentul. Pentagon angajează chiar acum. Aceasta poate fi oportunitatea pe care o așteptai de mult timp dacă ai experiență ca șofer profesionist, dacă ești serios, punctual, responsabil și îți dorești un loc de muncă stabil într-o companie serioasă din Norvegia, atunci urmărește cu atenție acest videoclip până la final. Îți voi explica pe scurt despre ce este vorba, ce fel de om se caută și cum poți aplica. În primul rând vreau să spun ceva foarte clar. Eu lucrez la Pentagon și știu din interior că nu este un loc unde se caută doar un șofer care să țină volanul. Aici se caută oameni serioși, oameni care înțeleg că atunci când conduci un camion mare, nu transporti doar marfă, transporti responsabilitate. Trebuie să fii atent, organizat, să respecti regulile, să ai grijă de mașină, de încărcătură, de timp și de siguranța ta și a celor din jur. Norvegia nu este o țară ușoară pentru șoferii de camion. Aici ai drumuri înguste, vreme schimbătoare, gheață, zăpadă, curbe, multe tuneluri, feriboturi și situații în care trebuie să rămâi calm. Dar tocmai de aceea, șoferii buni sunt apreciați. Poziția disponibilă este pentru un șofer de camion pentru distribuție la Pentagon, pentru Rogaland, adică zona Stavanger. Este o oportunitate foarte bună pentru cineva care vrea să lucreze într-un mediu organizat, cu colegi serioși și cu o companie care are experiență în transport. Nu vreau să promit lucruri exagerate și nu vreau să vând vise. Vreau să fiu sincer cu voi așa cum am fost dintotdeauna. Munca de șofer de camion în Norvegia poate fi foarte bună, dar nu este pentru oricine. Trebuie să fii pregătit să muncești, să fii responsabil și să înțelegi că disciplina contează foarte mult. Dacă vii cu mentalitatea, lasă că merge și așa, sau văd eu cum mă descurc, atunci probabil nu este pentru tine. Dar dacă ești omul care își face treaba corect, care vine la timp, care are grijă de camion, care respectă regulile și care vrea să construiască ceva serios în Norvegia, atunci merită să aplici. Mulți mă întreabă, trebuie să fiu deja în Norvegia? Ideal ar fi să fii în Norvegia sau cu posibilitatea să vii cât de repede poți, pentru că vorbim despre un loc de muncă local, într-o companie norvegiană, unde va trebui să lucrezi fizic aici. Câteodată mai primesc o altă întrebare. Trebuie experiență? Da, experiența contează foarte mult. În Norvegia, drumurile nu sunt ca în România sau în alte țări europene. Aici trebuie să fii sigur pe tine, mai ales iarna. Și întrebarea cheie. Trebuie să știi limba norvegiană? Depinde de cerințele exacte ale companiei, dar engleza ajută foarte mult, iar norvegiana este întotdeauna un avantaj. Important este să poți comunica și să înțelegi instrucțiunile. Mai poți să te întrebi, este un job potrivit pentru români? Da, dacă ești serios și ai experiența necesară. În Norvegia nu contează de unde vii atât de mult, cât contează ce fel de om ești, cât de responsabil ești și cât de bine îți faci treaba. Eu fac acest video pentru că știu că în comunitatea românească sunt foarte mulți șoferi buni, oameni care muncesc de ani de zile prin Europa, oameni care au condus în Germania, în Danemarca, în Suedia, în Olanda, poate chiar și în Norvegia sau alte țări, oameni care poate acum caută o schimbare, oameni care vor stabilitate, oameni care vor să ajungă în Norvegia, dar nu știu de unde să înceapă. Poate pentru cineva dintre voi, această poziție este exact ușa care trebuie deschisă. Și tocmai de aceea am vrut să vă anunț. Ce recomand eu înainte să aplici? Pregătește un CV simplu, dar clar. Scrie experiența ta reală. Ce categorie ai, ce tip de camion ai condus, ce fel de transport ai făcut, în ce țări ai lucrat, ce limbă vorbești, dacă ai experiență pe timp de iarnă, dacă ai lucrat cu containere, remorcă, semiremorcă, distribuție, transport local sau internațional, nu încerca să pari altceva decât ești. Fii sincer, sinceritatea în Norvegia este foarte, foarte apreciată. Mai bine spui clar ce știi și ce nu știi, decât să promiți ceva ce nu poți face. Și încă un lucru important, dacă aplici, aplică serios. Nu trimite un mesaj de genul
Salut, cât este salariul? Înțeleg că salariul este important, normal că este important. Toți muncim pentru bani, dar prima impresie contează. Prezintă-te frumos, spune cine ești, ce experiență ai, unde locuiești, ce permis ai și de ce crezi că ești potrivit pentru această poziție. Un mesaj simplu, dar profesionist poate face o diferență mare. De exemplu, bună ziua, mă numesc Xulescu, am experiență ca șofer profesionist de 15 ani, am condus camion cu semiremorcă, locuiesc în Danemarca, dețin permis categoria BE plus CE, așa arată un om serios. Eu nu sunt cel care decide angajarea, vreau să fie foarte clar. Eu doar vă transmit informația mai departe pentru că știu că mulți dintre voi m-ați întrebat despre acest subiect și poate cineva chiar are nevoie de această șansă. Decizia finală aparține companiei, dar dacă ești potrivit, dacă ai experiență și dacă vrei cu adevărat să lucrezi în Norvegia, atunci merită să încerci, pentru că uneori oportunitățile nu vin de 10 ori. Uneori vin o singură dată în viață, iar dacă nu reacționezi la timp, trec pe lângă tine. Așa că, dacă ești șofer de camion, ai experiență și ești interesat să lucrezi la Pentagon în Norvegia, verifică informațiile din descrierea acestui video, te rog frumos să trimiți CV-ul tău la adresa de e-mail menționată în descriere și, cel mai probabil, în scurt timp vei primi un răspuns. Acolo voi pune toate detaliile disponibile și modul prin care poți aplica sau lua legătura cu persoana potrivită. Trimite un CV bun, scrie un mesaj profesionist și prezintă-te cât mai clar. Cine știe, poate chiar următorul coleg de la Pentagon ești chiar tu. Dacă știi pe cineva care este șofer de camion și caută un loc de muncă în Norvegia, trimite-i acest video. Poate pentru el sau pentru familia lui acest video poate schimba ceva în viață. Iar dacă vrei să mai fac astfel de anunțuri când apar oportunități reale în Norvegia, scrie-mi în comentarii, vreau joburi în Norvegia. Mult succes tuturor celor care aplică! Dacă vrei să afli cum se scrie un CV care îți crește șansele de angajare, atunci urmărește acest clip. Ne vedem în acest clip.